Salutare, bomicuților, și bine am regăsit la un nou vlog pe acest canal în care o să vorbim despre sistemul educației din România. Din păcate, o să-ți vorbesc ce-ți oferă România dacă ești o persoană cu dizabilități. Dacă ești afectat doar pe partea corpului, cum sunt și eu, adică handicap locomotor, automat școlile te vor trimite la o școală specială. Chiar dacă tu neuron nu ai nimic și doar locomotorul. Din păcate ești pus în aceeași oală, adică în aceeași clasă, cu copii care au deficiențe mentale, adică retard mental. Aici o să găsești profesori foarte buni și profesori poate ei, și chiar nu mă ofer să zic asta, pentru că o să vă dau câteva exemple. Bun, hai să începem. Am trecut de grădiniță, clasa 1, am ajuns în clasa a 2. Pește cine am dat în clasa a 2, băi frate. Deci, nu știu dacă puteți să vă imaginați, dar eu în clasa a 2 m-am dus o săptămână la școală. Bă, o săptămână și restul am stat acasă. De ce? Pentru că profesora, cred că era sticterită de atâția ani în educație, și când m-am dus acolo, m-am văzut că nu puteam să merg, că trebuie să am nevoie de cineva să mă ducă la toaletă, și i-a zis lui mama, pe bă, dacă copilul ăsta nu ai ce să faci, du-l la spitalul de nebun, pentru că copilul dumneavoastră este nebun. Nu are ce să caute la școală specială. Pe bune? Păi eu sunt un copil cu deficiențe locomotorii. La mental n-am nimic. Păi, eu știți că v-am spus, eu n-am mers pe jos până în clasa 5-a. Mama m-a dus în brațe până în clasa 5-a. Păi și asta o săptămână când m-a dus, cât m-a chinuit pe mine, cât s-a chinuit mama să mă duc în brațe până la școală, profesorul a zis, păi n-am eu ce să fac cu copilul dumneavoastră, că e retardat mental, e nebun. L-o duceți la casă și țineți la casă. Toate că mama s-a chinuit cu mine în săptămâna aia să mă ducă până la școală, în brațe, pe iarnă, pe frig, pe nisoare, pe ploaie, s-a chinuit, frate. Și să zică, o profesoră din școală specială du la casă, că nu e de școala asta copilul tău, mi se pare aiurea, știi? Deci, în săptămâna aia în care m-am dus din tot anul, avea aici la deget un inert de la Cataroi, tată, care avea 200 de kg. Dacă se dea el în cap își mergea cap. Pe unii colegi i-a bătut, pe o fată a dus-o chiar, adică 0, a ras în cap. După aia a venit cu mama, e la școală, dar mă rog, în fine, ca idee, anul acela am stat acasă, am pierdut informație, bine, ce informație am pierdut eu acolo, nu și are rost, doar ce făceam 2 plus 2 și 3 plus 4. După aia am avansat în clasa 3, toată la o clasă de ăștia de copii foarte, foarte reduși, din păcate, mentală. Și am văzut o altă profesoară că aveam un potențial, știi? Și m-a repartizat în cea mai bună clasă din școală. Nici acolo nu se învăța cine știe ce, chiar nu se învăța, dar eram mai bine față de clasa care am fost. Dar acolo pot să zic că am găsit, nu știu, a dat noroc peste mine, deci a dat bun noroc chiar. Am găsit 2 profesoare care pot să spun că dacă nu dădeam peste ele în clasă ca profesoare, pot să zic că nu știam dacă eram în punctul în care sunt aici,
Adică acolo am învățat cea mai multă informație. Am asimilat foarte mult. Bun, am învățat să citesc și a fost super tare. Pentru că profesoarele astea, când scăpau de copiii ăștia, să le predea, mie îmi preda o materie, aceeași materie, dar cu un grad sau 2 de dificultate mai sus. Adică cu mine făceau aceeași materie, dar puțin mai dedicată la dificultate. Având în vedere că eu n-am putut să scriu niciodată și nici nu pot, pentru că într-un rămâna ca dracu, efectiv nu pot să scriu deloc. Prin clasa 4 sau 5-a a venit o profesoră în clasă la noi și eu i-au pus să zic că a fost singura profesoră care s-a gândit atât de mult ce aș putea să fac eu cu copilul ăsta să-l învăț mai repede, pentru că putea să-mi explice verbal, putea să-mi învețe arătându-mi, dar ea s-a gândit în felul următor: ce-ar fi că băiatul ăsta să aibă un caiet de română, matematică, mai multe chestii. Și ea scria pe caietul de română o lecție. Și eu mi-a zis, uite, Andrei, ți-am scris aici pe caiet o lecție din carte și vreau să subliniez cu curala verde, de exemplu, substantivele, cu curala aia adjectivele, cu curala aia pronumele, verbele, etică, ca să-mi dai seama la care știi, da? Și unde vedeam substantiv, băgam verde, unde vedeam verb, băgam maro și la matematică la fel. La matematică, vă dau un exemplu. Acum am băgat, nu știu, 159.999 am mulțit cu 6.021, știi? Și i-a ajuns acolo, îmi făcea tot calculul și la final îmi punea rezultatul. Același exercițiu, încă el, mi-l făcea, dar cu alt rezultat. Și eu trebuia să le calculez, să-mi dau care e bun, să-mi dau seama care este răspunsul bun. Era ăla. Și după ce l-am calculat, trebuia să-l înțepuiesc sau să-l subliniez. După aia verifica și spunea, bă, asta e bună, asta nu e bună, n-ai calculat-o bine. Și asta a fost. M-a ajutat foarte mult aceste două profesori. Tot ce vă povestesc eu acum despre clasa 1-8, își spun cu o mare bucurie. Chiar dacă acolo am stat în aceeași clasă cu copii cu dizabilități mentale, cu retard mental, a fost o bucurie enormă, frate. Îmi aduc aminte cu o mare bucurie de acele momente. Dar când vine vorba de profesională, unde am făcut 4 ani, îmi vine foarte greu să exprim toate ideile de acolo, tot ce am rămas, cu toate amintirile care mi-au rămas, îmi vine foarte greu să vi le explic, pentru că e foarte dureros. Dar o să vi le explic. Deci am dormit la cele 8 clase, dar după aia a venit timpul să mă duc la o profesională, unde a fost cam, cum am dus în prima zi la liceu, am fost partizat într-o clasă unde se învăța vrăjitorie. Și primul meu gând a fost, păi, și m-am gândit că inspectorul ăsta, cât de impertinent să fie, adică ce aș putea eu să fac cu o mână, știi? Adică nici n-a venit să mă vadă, nici n-a venit. M-a băgat pur și simplu forțat în clasă de croitorie. Ce să fac eu acolo, frate, cu o mână? Dacă mi-am amintesc,
o să pun, o să vă atașez ce am făcut eu la școală. Din ce mai am. Tighele, chestii croite, o să vi le pun pe ecran. Ce am făcut o singură mână. Pentru că a fost un inspector foarte redus mental. Bun, hai să trecem peste asta. Lăsând deoparte asta cu creităritul, de fapt a fost ca în orice profesională, în geografie, matematică, română, fizică, toate nebunirile astea de materii, dar ce nu m-a plăcut mie acolo, frate, a fost că acolo se preda maxim scăderi, clasa 9, clasa 10, a 11 și a 12, scăderi, adunări, înmulțiri și foarte puțină împărțire. Ținând cont, am uitat să vă precizez că eu în clasa 8-a începusem să fac radicale. Adică, bun, acum dacă mă apuc să fac un radical, nu mai știu, că l-am uitat. Dar eu în clasa 8-a, pe lângă liceu, făceam radicale și aici, în liceu fac înmulțiri, adunări, scăderi și împărțiri și înmulțiri. Că deja nu știu, dar sunt foarte frustrat, frate, pentru că aici nu ți se oferă drepturile pe care vrea un om să le aibă. Pe partea de limba română, ce să vă spun? O mare cretinitate, pentru că deci, profesorii le dădeau colegilor mei o carte de română să copieze de acolo. Și dacă copiau tot, se scriau de acolo cu virgule, cu puncte, doar să copieze ce scrie pe carte, pe caiet, le dădea 10 pe caiet, că a copiat frumos, cu virgule, cu puncte. Pe căcatul să se lua 10. Bun, și acum am ultima chestie pe care vreau să vă zic și mi se pare cea mai tare chestie în ghilimele, cea mai tare chestie posibilă, ora de fizică. Păi la ora de fizică a fost printre cele mai nasoare ore din viața mea la școală, pentru că aveam o profesoară sectorită, deci nu aveam caiet. Eu în ora de fizică, ca să vă spun mai pe scurt, eu în ora de fizică trebuia să țin minte tot ce preda profesoara. Adică eu trebuie să fiu ochi și urechi. Acolo la ora ei m-am forțat și am învățat tot în ora respectivă. Doar verbal și arătat. Și colegii mei aveau coiete, aveau tot felul de chestii. Dar eu am învățat și mi-a rămas în minte. Băi, săptămâna, cum am venit peste o săptămână, a dat un mic test, ca să vă spun. Pe mine m-a ridicat la picioare. Și mi-a spus, spune și mie tema pe care am făcut-o săptămâna trecută. Păi, bun, am spus, așa, i-am spus tema respectivă. Băi, deci 10 secunde, mă lăsa în picioare 10 secunde și îmi spunea, ok, Andrei, stai jos, ai 4. Păi eu i-am spus, păi doamna profesoară, lasă-mă să zic toată tema că am învățat. Nu, suficient, ai 4. Și pe colegii mei îi lăsau cu caietele în față, îi lăsau în picioare câte 2, 3, 5 minute să zică tot. Și le dădea 6, 7, 8 cu caietul în față. Și eu care am ținut minte toată tema, după 10-15 secunde a 3 s-a jos, ai pasul cantarog. Mersi frumos, doamna profesoară, băia frate, acum ca un mic rezumat, o să vă spun ce înseamnă să ai dificultăți de vorbire acumulatorii, ce înseamnă să fii un om handicap în România, în sistemul educației și în afară, viața de zi cu zi. Păi,
hai să întrebăm. Aici este mai greu, pentru că nu prea poți să ai prieteni cu care să ieși afară. Am întâlnit foarte, foarte multe persoane care sunt în locul meu și pur și simplu nu au prieteni, deci au problema asta și nu prea sunt acceptate în grupuri. Chiar cunosc adulți, dar vă spun, am făcut kinetoterapie acum vreo 8 ani de zile, pe lângă mine, făceam 5 minute până acolo. Acolo am cunoscut niște oameni cu pareza de la short în jos, adică nu își mișcau picioarele deloc, erau doar în scaun cu rotile. Și oamenii s-au retras și s-au făcut un grup error, numai cu oameni în scaun cu rotile. Cu rotile erau vreo 7-8 oameni. Ei mi-au zis că au încercat să-și facă prieteni normali, dar pur și simplu n-au reușit, pentru că oamenii te văd, băi, ești puțin mai diferit decât ei. Ia uite-l pe ăsta cum merge, ia uite-l pe ăsta în scaun cu rotile, ia uite-l pe ăla cum face, ia uite-l pe ăla cum vorbește. Însă sunt mai dăcacei, nu mi-a plăcut, frate, deloc, pentru că nu ai drepturi. Nu poți să faci o școală normală chiar dacă ai niște probleme documentării și chiar dacă ești Einstein și înveți cât 5 persoane la un loc. Nu poți să zici asta, pentru că inspectoratul școală te bagă la școli speciale, te bagă la îngrămădeală, te bagă la grămadă cu toți oamenii cu retard mental. Bă, nu ai dreptul, mă, nu poți să alegi. Și asta m-a frustrat pe mine foarte, foarte, foarte mult, pentru că am pierdut foarte multă informație, am pierdut foarte mulți ani, am pierdut tot. Dar noroc că am stat pe acasă și cu profesoarele astea două care au tot respectul de la mine în față de el. E greu să faci prieteni. E greu să comunici, pentru că oamenii n-au răbdare cu tine. Cam asta e opinia mea. Asta v-am spus pentru că asta încerc. Sistemul educației. Dar până în pământ, frate, și după pământ. Rău de tot, minus 500 de metri în pământ. Sistemul educației e complet la pământ, nu mă zic, frate, totul e la pământ. Da, vreau să vă zic o chestie. Și părinții tăi ar trebui să se uite la faza asta din clip. Dacă ești o persoană cu dizabilități și ești obligat, forțat să te duci la o școală specială, au apărut drepturile tale, deci nu te du acolo, încearcă să faci tot posibil să ieși de acolo, să-ți recapeți viața, să înveți foarte bine la o școală normală, că dacă tu știi că poți, că ești normal la cap, că gândești foarte bine și lucid și că ai dat probleme acumulatorii, au apărut drepturile, frate. Nu te lăsa călcat în picioare în țara asta de nimic. Cam atât am vrut să vă zic. Aveți grijă de voi, învățați ce vă place, ca să ajungeți. Cam atât a fost. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, puteți lăsa acolo un like, un comentariu, un share. Citesc toate comentariile, vă răspund. Cam atât. Hai, ne vedem jos în rubrica de comentarii. Salut!